Bine ați venit pe canalul unde dezvăluim cele mai ciudate și inexplicabile povești. Astăzi vorbim despre 5 dispariții misterioase din România. Cazuri care au șocat comunități întregi și care până în ziua de azi nu au primit un răspuns clar. Cineva a dispărut fără urmă. Dar unde au ajuns? Rămâneți până la final pentru cel mai bizar caz dintre toate. În anii 60, o tânără de 17 ani din Cluj a intrat în pădurea Hoia Baciu, cunoscută drept unul dintre cele mai stranii locuri din lume. Era o zi obișnuită, dar fata nu s-a mai întors niciodată. Martorii spun că au văzut-o îndreptându-se spre centrul pădurii, dar urmele ei s-au pierdut brusc. Localnicii povestesc despre lumini ciudate și sunete inexplicabile în zonă, iar unii cred că pădurea e un portal spre altă dimensiune. Ce s-a întâmplat cu ea? Nimeni nu știe. În 1985, un bărbat de 40 de ani a urcat într-un tren de noapte de la București spre Constanța. A fost văzut de conductor la plecare, dar la destinație, locul lui era gol. Geanta și biletul au rămas pe scaun, dar el părea să se fie evaporat. Poliția a investigat, dar nu a găsit nicio urmă. Unii pasageri au spus că au auzit un zgomot ciudat în timpul nopții, dar nimeni nu a văzut nimic. A coborât undeva pe drum sau altceva l-a luat. Într-un sat mic din munții Apuseni, în 1992, un băiat de 9 ani a dispărut în timp ce se juca lângă o fântână părăsită. Familia l-a căutat ore întregi, dar singurul indiciu a fost o minge găsită la 2 km distanță, într-o zonă unde nu avea cum să ajungă singur. Sătenii au spus că au auzit șoapte ciudate venind din fântână în noaptea aceea. A fost un accident? Sau ceva mai sinistru? În 2005, un bărbat experimentat în drumeții a plecat singur în munții Retezat. A trimis un mesaj familiei că ajunge la cabană, dar nu a mai fost văzut. Echipa de salvare a găsit doar urmele lui în zăpadă, care se opreau brusc în mijlocul unui câmp deschis. Niciun semn de luptă, niciun corp, doar urmele care se termină în neant. Ce l-a făcut să dispară? În 2010, la București, o femeie de 30 de ani a intrat într-un lift al unui bloc din drumul Taberei. Camerele de supraveghere au arătat-o apăsând butonul pentru etajul 7. Dar liftul a ajuns gol. Ușile s-au deschis, iar ea nu mai era acolo. Liftul nu s-a oprit între etaje, iar clădirea a fost percheziționată, fără rezultat. Unde a dispărut în doar câteva secunde? Teoriile variază de la supranatural la o eroare inexplicabilă. Aceste 5 cazuri rămân fără răspuns, lăsând în urmă doar întrebări. Care crezi că e cel mai ciudat? Scrie în comentarii și spune-ne dacă ai auzit de alte dispariții misterioase. Nu uita să te abonezi pentru mai multe povești care te vor ține cu sufletul la gură. În anul 1978, un pescar din Tulcea a plecat cu barca pe Dunăre la Apus. Era un om experimentat, cunoștea apele ca pe propriul buzunar. A doua zi, barca lui a fost găsită plutind goală, cu undițele neatinsă și o lanternă stinsă pe fund. Nu era semn de furtună sau accident. Apa era calmă. Unii spun că au văzut o ceață groasă înghițind zona în noaptea aceea, iar legendele locale vorbesc de spirite ale apelor care iau oameni. Unde a dispărut? Lacul fără fund sau lacul vulturilor, cum îi mai spun unii, e ascuns între crestele Făgărașului. Legenda zice că nu are fund, sondele n-au găsit niciodată baza. În anii 50, un păstor a povestit că a văzut o lumină albastră ieșind din apă noaptea, urmată de un sunet ca un geamăt. A doua zi, câinele lui a dispărut lângă lac, fără urme. Sătenii au început să evite zona, dar curioșii n-au rezistat. În vara lui, 1980, și doi turiști din Sibiu au campat lângă lac. Unul dintre ei, un bărbat de 28 de ani, a decis să exploreze malul noaptea. Prietenul lui l-a auzit strigând scurt, apoi liniște. Dimineața cortul era gol, iar singurul indiciu era o urmă de bocan care se oprea la 3 metri de apă. Salvamontiștii au căutat zile întregi. Niciun corp, nicio explicație. Ce l-a atras spre lac? Unii spun că lacul e blestemat, o poartă către alt tărâm. Alții cred că gazele toxice din adâncuri pot cauza halucinații, ducând oamenii la moarte. Dar cea mai ciudată teorie vine de la un bătrân din sat. El susține că lacul înghițe ce nu-i aparține. În 1990, un alt incident. O geacă plutind pe apă, fără proprietar. Ce ascunde lacul fără fund? Poate adevărul e mai adânc decât ne imaginăm. Misterul lacului rămâne nerezolvat. Ai curaj să-l vizitezi?
Scrie în comentarii ce crezi că s-a întâmplat și abonează-te pentru mai multe taine.